Вот я стою весь такой на полном фарше, на мне костюм, и я знаю, что будет дальше. Сотни слов каждый год за наше счастье. Поднимем тост, затем тост, затем тост, затем тост, затем. Добро пожаловать на мою твою нашу свадьбу. Здесь все только близкие, только родные друзья. Здрасте. Добро пожаловать на мою твою нашу свадьбу. Про которую я готов кричать baby love you. Вот ты стоишь вся такая в белом платье. Ты моя жизнь, и еще скажу я, кстати, что скучать не придется нам уж точно. У нас будет сын, потом дочь, потом сын, потом дочь, потом. Добро пожаловать на мою твою нашу свадьбу. Здесь все только близкие, только родные друзья. Здрасте. Свадьбу. Ты та, про которую я готов кричать baby love you. Love you. Oh, yeah. Să ne rugăm, miluiește. Vă zice cu mine toată slavă.
slava cinstea și ghinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se legodește robul, robul Dumnezeu, numitul robul Dumnezeu Mariana, numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, amin. Se legodește robul Dumnezeu Dumnezeu, robul Dumnezeu Mariana, numele Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, amin. Se legodește Romul Dumnezeu Dumitru, cu Romul Dumnezeu Mariana, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Se lăudește Romul Dumnezeu Mariana, cu Romul Dumnezeu Dumitru, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Se lăudește Romul Dumnezeu Mariana, cu Romul Dumnezeu Dumitru, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Voi puneți ei și voi puneți tu. Luați ei? Da, corect. Așa. Ai arătat să se dea lăbădire și să se întărească toate. Prin el s-a dat lui Iosif stăpânire vecii. Prin el s-a premărit în el în țara Babilonului. Prin el s-a arătat adevărul Tamarii. Prin el Părintele nostru cel Ceresc s-a îndurat spre Fiul cel Vestitor când a zis, dați-mi el în dreapta lui și judiați-ți el și-o gras mâncând să ne veselim. Această dreapta ta, Doamne, a intrămat pe Moise în Mare Roșie, că prin cuvântul tău cel adevărat cerurile s-au întărit și pământul s-a întemeiat. Și dreapta rogării tăi se binecuvintează cu cuvântul cel puternic și cu dreapta brațul tău cel înalt, însuși, dar și acum, stăpâne, binecuvântează această punere a inimilor cu binecuvântarea ta cea cerească. Fericitul și se pierde Domnul! Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Are mână că e Domnul! Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Domnul, ce inimilor tale vei mânca! Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Fericit ești și bine va fi! Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Divina Domnie, ruditoare natura casei tale! Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Vite gânește, vânăstare, de mântuire împrejurul mieții tale! Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Iată așa se va binecuvânta omul cel ce se teme de Domnul! Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Te va binecuvânta Domnul din Sion și vedea în bunătățile Ierusalimului în toate zilele vieții tale! Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Și vedea pe fiii fiilor tăi, pace peste Israel! Slavă ție, Dumnezeu nostru, slavă ție! Binecuvântată este părăția Tatălui și-a Fiului și-a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Pentru pace de suflet și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Pentru pacea a toată lumea, pentru bunăstarea Sfinților, Dumnezeu Biserică, pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Sfinții pe vlave și copii de Dumnezeu în prezența Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru că te-ai binecuvântată multă și-a face cea din cantările ei, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru că se ridea lor viață, bunătate și naștere de plus bun și frumos, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru că se înțelească vedere, vedere fiilor și fiicilor lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru că să ne vrească lor bucurie noastră de punci buni și purtare fără pricană în viață, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru că să ne vrească lor în ultimul în toate cerurile cele pentru bucurie, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeul cel curat și zitor la toată cultură care din nivel de oameni ai precaput cu asta, strămoșului Adam, în temei și e binecuvântat pe dânsă și ai zis, creșteți și vă înmulțiți și să puneți pământul și pe mândoi ai arătat un trup prin soțire, pentru aceasta va lăsa omul
pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup pe care Dumnezeu i-a unit omul să nu-i despartă cel ce mi-a mântat pe robul tău Avram și i-a deschis prin cele sarei și l-a arătat tată a multor neamuri cel ce i-a dorit pe Isaac vechi și le-a dorit lor pe prunc, pe Efraim și pe Mânase care ai primit pe Zăcărie și pe Elisabeta și le-a dat lor prunci pe Nătimergătorul cel ce din rădăcină lui Isei după trup a crescut pe pururea picioară și din trânsa și de robilor tăi acestea, Dumitru și Mariană, viață, pașnică, lungime de zile, înțelepciune, dragoste, unul către altul, într-o legătură păcii, prunci, dar de prunci, seminție cu viață de bogat, cu lună cea nevestejită a măririi, vrinciri și pe dânșii, aș vedea pe fiii fiilor lor, păzește viața lor fără vântuială și le dă lor din urova cerului, Iisus din belșugul pământului, umple casele lor de greu de vin, de udelem și toate bunătatea ca să dea și celor lipsiți și dăruiește și celor ce sunt împreună cu dâini și toate cerurile, cele pentru mântuire, că milostiv și viitor de oameni Dumnezeu ești slavă, mulțumim Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Binecuvântat ești, Doamne Dumnezeul nostru, Sfințitorul Munții Cele Tainice și Precurate și Legiuitorul Munții Cele Trupești, Păzitorul Nestricăciunii și Chivernițitorul celor bună, celor de ce trec în viață, însuși stăpâne cel ce din început ai zidit pe om și l-ai pus pe dânsul ca un stăpân, se va numi femeie căci din bărbatul său s-a luat ea pentru aceasta, va sta omul pe tatăl său și pe mama sa și se va uni cu femeia sa și vor fi amândoi un trup și pe care Dumnezeu a unit omul să nu desparte însuși și acum stăpâne Doamne Dumnezeu nostru, te minte farul tău și-o cerezi peste robii tăi aceștia, Dumitru și Mariană și de roabei tale acestea să se place plece în toate bărbatului său și robul tău acesta să fie capul femeii și să se vițuiască după voia ta. Binecuvântează pe dânsii Doamne Dumnezeu nostru, precum a binecuvântat pe Avram și pe Sar, binecuvântează pe dânsii Doamne Dumnezeu nostru, precum a binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca, binecuvântează pe dânsii Doamne Dumnezeu nostru, precum a binecuvântat pe Iacob și pe toți patriarhii. Binecuvântează pe dânsii Doamne Dumnezeu nostru, precum a binecuvântat pe Iosif și pe Asineta, binecuvântează pe dânsii Doamne Dumnezeu nostru, precum ai binecuvântat pe Moise, pe Moise și pe Semfora. Binecuvântează pe dânsii Doamne Dumnezeu nostru, precum ai binecuvântat pe Ioachim și pe Ana. Binecuvântează pe dânsii Doamne Dumnezeu nostru, precum ai binecuvântat pe Zaharia și pe Elisabeta. Păzește pe dânsii Doamne Dumnezeu nostru, precum ai păzit pe Noe în corabie. Păzește pe dânsii Doamne Dumnezeu nostru, precum ai păzit pe Iona în pântecele Chitului. Păzește pe dânsii Doamne Dumnezeu nostru, precum ai păzit de foc pe Sfinții Trei Tineri, trimițindu-le lor rouă din cer, și să vină peste dânsii bucuria cea pe care a avut-o Sfântă Elena când a aflat cinstită crucea. Adus aminte Doamne Dumnezeu nostru, precum ți-ai adus aminte de Enoch, de Sem și de Ilie. Adus aminte Doamne Dumnezeu nostru, precum ți-ai adus aminte de Sfinții 40 de mucenici, trimițindu-le lor cununi din cer, adus aminte Doamne Dumnezeu nostru, și de părinților care a crescut și a născut, care a născut și a crescut, pentru că rugăciunile părinților tărește temirile caselor copilor, adus-te mine, Doamne Dumnezeu nostru, de robii tăi aceștia, Constantin și Ina, nănașii lor, de nuntașii care s-au adunat la sfârșirea acestei sfinte taine. Doamne Dumnezeu cel Sfânt care din țărână ai făcut pe om și din coastă ai făcut femeie, că ai însoțit lor spre ajutor, pentru că așa a plăcut slavei tale și să nu fie omul singur pe pământ însuși. Acum, stăpâne, tinde mâna ta din sfântul tău locaș și unește pe robii tăi aceștia, Dumitru și Mariană. Domnului Dumnezeu, Domnului Dumnezeu, Mariană, numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Se cunună, Domnului Dumnezeu, Domnului Dumnezeu, Mariană, numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Să vă dați cunună, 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 cunună,
Și de la nasă. Nu-i vrimic. Să-mi capul de așa. Când vreau asta de bani. Mâine. Secundul cu roaba Dumnezeu, Mariana, cu roba Dumnezeu numit, Dumnezeu Tatălui și-a Fiului și-a Sfântului Duhul. Secundul cu roaba Dumnezeu, Mariana, cu roba Dumnezeu numit, Dumnezeu Tatălui și-a Fiului și-a Sfântului Duhul. Secundul cu roaba Dumnezeu, Mariana, cu roba Dumnezeu numit, Dumnezeu Tatălui și-a Fiului și-a Sfântului Duhul. Să-mi aminte, Tate, Положилися на главах и венцы от камени честных, живота простившего тебе и далось им, як удаси им благословение века, возвеселившей я радостью и светом твоим. Положилися на главах и венцы от камени честных, живота простившего тебе и далось им. Ведь всем послание святого апостола Павла чтение. Шалом, аминь. Жены своим мужем повинуйтесь, як уже Господу. За ним муж, глава есть жены, як уже и Христос, глава церкви, и то есть спаситель тела. Но як уже церковь повинуется Христу, так уж и жены своим мужем во всем. Мужи, любите своя жены, як уже и Христос, возлюбит церковь и себе предади за ню, да осветит ее, очистит баню и волною благое. Так и должны суть мужа, и любите своя жены, як у своя телеса, любя бы свою жену себе самого любит. Никто же побыта свою плоть возненавидит, напитает и греет ее, як уже и Господь церковь. За ним пути есть мы тело Его, от плоти Его и от костей Его. Всего ради оставить человек отца своего и матерь, и прилепиться к жене своей, и будет та два плоть едину. Тайна сия велика есть, аж же глаголю во Христа и его церковь. Обачи вы по единому кижду свою жену, сице да любит, як уже и себе, а жена да боится своего мужа. Паче си. И Духове Твоему. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ты, Господи, сохранишь и соблюдешь ныне от рода сего и в обед. Аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя! На целях чрез древних слотов Свинта Евангелия, паче Чи духу лытов, и Свинта Евангелия на Иоанн, читие, славы Тие, Домне, славы Тие. Сам обиде времечей сапокут нунта, Кана Галилеи, ще раз и мама у Иисуса коло, ще а фосте матри Иисус, ще ученичи сей на нунта, ще свершинду се вину лазис, мая малу Иисус катриел, ну мая увин, а зис, е Иисус, че не привеешься пимини, че пимини, фимея инка на венит, час умел, мама у Иисус, че ночи служял, паче спорчав раскуне, Шира полошася де вася де пятры пуси пентру курасире иудея лор, кари лва пыте до сал три ведре, зис алор Иисус умплец вася де куапе, шеля плут пыны суд, ше азис скуати сакунши, адучи сунной, ерей алдус ши кынт, нун лапуста тапа каре се пакусем вин, ши нуштия бюли есен у мой служитори каре скуаси ряпа штия, а кермат нуну пимири ше азис, Orice omul, orice om pune întâi vinul cel bun și când se amețesc, pune pe cel mai slab, dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al minunilor s-a făcut în Cana Galilei și s-a arătat slava sa și ucenicii săi a crezut în el. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Se zice tot din tot sufletul, tot cugetul nostru, să zicem, Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește!
Pe când rugăm pentru robii tăi, Constantin și Ina nașilor, și pentru popor care este înainte, pentru Sfântă Biserică și atâta, pentru sănătate și pentru mântuirea lor. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește! Pe când rugăm pentru frații noștri, pentru toți, drept măritorilor creștini, pentru sănătatea și pentru mântuirea lor. Doamne miluiește, Doamne miluiește! Doamne, miluiește! Milostiv și viitor de oameni, Dumnezeu, ieși pe slavă Țăr, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și puruia, și-n vecii vecilor. Amin! Să ne rugăm! Doamne, miluiește! Și ne vedem ce ești plăsit să pricul trăsnire, care de-o sfântă, să puteți să mă schema pe tine, Dumnezeu, Cel Ceresc, Tatăl și ea zice. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, fie împărăție Ta, facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ, pâinea noastră cea de toate zilele de mine astăzi, și ne iartă nouă greșeale noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce greu în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Că Ta este împărăție, putere și slavă Tatălui și a Fiului și Sfântului Duh, acum și purtea și în vecii vecilor. Amin. Pace tuturor. Ce lucruri Tău. Capetele voastre, Domnului să ne plecați. Făcut cu puterea Ta și ai sedit lumea cu și ai frumusețat cununa tuturor celor făcute de tine și acest păcar de obște care l-ai dat celor ce, care se însuțește prin unirea mult binecuvântează cu binecuvântare duhovnicească. Că s-a binecuvântat numele Tău și s-a presat împărăția Ta, Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor.
Și tu, Mireasă, mărită să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te înmulțiri ca Rahila, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind legăturile păcii, ca așa a binevoit Dumnezeu. Domnului să ne rugăm! Domnului miluiește! Doamne Dumnezeu, Lus, care ai venit în Cana Galilei și nu te de acolo ai cuvânteat-o, vine cuvânteată firobită aceștia, Dumitru și Mariană, care cu purtare ta de grijă s-au însuțit prin unirea nunții venit cuvântează, intrările și ieșirile lor înmulțește cu bunătatea viațelor, păzește cu nuna lor în împărăția ta, păzindu-i curați fără pecană și ne surpați în vecii veciilor. Capetele noastre Domnului să le plecați. Ție, Doamne! Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, trăimii cea de oființă și sfânte și înșelătoare de viață, o dumnezeire și o părăție să vă binecuvinteze pe voi. Să vă dea vouă viață îndelungată, naștere de prunci buni, spor în viață și în credință, să vă umple pe voi de toate bunătățile cele pământești și să vrednicească izvestătarea bunătăților celor negrăite pentru căciune precuratei, născătoare Dumnezeu și ale tuturor Sfinților, slavă ție Hristoase Dumnezeule, nădejde noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și purește în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, binecuvintează! Cel ce cu venirea sa în Cana Galilei a arătat nuntă cinstită Hristos, adevăratul Dumnezeu nostru, când căciuni precurate mașini sale, ale Sfinților măriți și tot laudatul apostoli, ale Sfinților și Dumnezeu cununați și întocă cu apostol Constantin și Elena și ale Sfântului Mare Mâșnic Procopie și ale tuturor Sfinților. Să ne miluiască, ne mântuiască, noi ca un bun și de oameni, iubitor! Mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani trăiască, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani, mulți ani trăiască. Ручка золота, с тобою я танцюю знову так, що дивиться весь світ тепер на нас. Кохання це найкраще із прикрас, а на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуться найкраще із прикрас. А на очах діамантова сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав. Нехай всі дивляться тепер на нас, бо почуться найкраще із прикрас. Діамантів, золото, і крила плаве і розколоте. Шампанському, холодному, наче падає безумія. Come on, put it down on me. I'm ready.
Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая, самая. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама. Și cu muzica frumoasă